Este foarte interesant cum apa într-un pahar, într-o piscină, într-un lac, în mare și în ocean, întotdeauna este plată și nu are curbă și nu are gravitație și tot bla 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 ăla care îl dă la școală când ești în sala de clasă cu globul. Eu înțeleg. Nu poți să spui multe pentru că dacă spui ceva ești un freaky, dar este curios pentru că în pahar, în piscină, în lac și în ocean și în mare este același lucru, dar doar în clasă, în sala de clasă, la școală și la facultate este diferit. Evident, cei care sunt din lume, cum ar veni, deci mă refer din cei care trăiesc pe un pământ glob în spațiu înconjurător, așa mai departe, în sistemul solar, se sperie când văd apa în pahar, în piscină și în lac și în mare, cum că este diferită față de apa la teorie pe tablă. Dar la care acceptă realitatea, adică realitatea asta aiurea, cum că este tot un glob, îi se dă diplomă și îi se dă onoruri și îi se dă marele om suprem definitiv care știe toate și este inteligent. Interesant cum funcționează lumea asta, nu? Aici avem o veche clădire care știți că în antichitate se spune că oamenii construiau miracolele lumii, care erau clădirile acestea mari, impunătoare și culmea este că în ziua de astăzi este mai dificil, este mai problematic, este mai complex ca să construiești asemenea clădiri, pentru că, nu știu de ce, în secolul 21, când avem tehnologie, facem niște construcții de te și râzi și pici în nas, dar așa este lumea. Asia este plină la fel de construcții, tipicele construcții care au cupolă și care sunt așa ascuțite în sus, ca și cum ai să atragă energia atmosferică liberă, care toată lumea știe, cu privire la virusul acesta, coronavirus, care face foarte mult senzație în China și în Rusia și în Statele Unite și în Franța, mai ales în Europa. Acest Lysol, care este un spray de dezinfectant, pentru care este bun și pentru înăuntru, deci ca să ia mirosul urât, ci că este eficient împotriva lui coronavirus. Chiar scrie pe el coronavirus că are eficiență, păi dar dacă are așa de multă eficiență, de ce trebuie China să construiască un spital în 3 zile ca să dea, sau Rusia să închidă granița, pentru că virusul este foarte problematic. Când dacă dai 3, 4, 5 dolari, poate nu costă așa de mult așa spray și îl primești. În ceea ce privește chestia cu împietrirea, știți că este și sunt și legende care spune că lumea a fost împietrită, că avem și, de exemplu, legenda Meduzei, care a fost tehnologie rău interpretată, și aici avem în Indonezia cum niște butoaie care sunt din lemn, ar trebui să putrezească, și niște frânghii care ar trebui să putrezească, de fapt au fost împietrite. Deci dacă este tehnologie care se poate împietri, nu m-ar mira deja, pentru că totul este, deci totul are înțeles când îți deschizi mintea, ca să accepti anumite realități care mulți spun că ești un țicnit, că n-ai cum să accepti asemenea realități. Statuile din tip egiptene, care de fapt nu sunt ale egiptenilor, pentru că egiptenii, tot ceea ce cunoaștem despre egipteni este în mare parte minciună, dar în fine, oricum ar fi, cum le-au construit cu asemenea perfecție aceste statui care sunt enorme. Ni se spune că au fost sclavii care puneau par din lemn și care ciopleau. Nu poți să accepti, evident, dacă spui ceva la facultate și la universitate, trebuie să taci din gură, să-ți iei examenele. Faci examenul, iei o nota 10 și gata, și taci și mergi mai departe. Nu doar în Egipt, ci și în insulele din Pacific, în multe țări din America, în Asia, în Australia, în Europa chiar. Numai că în Europa s-a mai ascuns foarte mult din cauza războaielor și foarte multe informații s-a pierdut. Cu privire la foarte mulți oameni spun că cum este posibil ca soarele să nu lumineze toată lumea dacă lumea este plată. Deci dacă lumea este plată și ai un soare deasupra, ar trebui să fie ziua peste tot. Evident, dacă oamenii ar înțelege cum funcționează o lumânare, un bec, o lanternă, un licurici și un foc de campament, că doar luminează acolo pe o zonă focalizată, așa este și cu explicat. Dar este o explicație științifică și, din păcate, foarte mulți oameni nu vor să înțeleagă. Acum, ce este Matrix? Foarte mulți se supără pe mine când dau exemple cu filmele, cum este filmul Matrix. Când vezi filmul Matrix astăzi, îl înțelegi cu o altă perspectivă decât acum 20 de ani. Pentru că mintea este mai deschisă, nu? Și atunci nu mai înțelegi același lucru așa banal sau aiurea. Matrix este un film extraordinar, deci dacă știi să-l vezi cu ochii care trebuie să-i vezi, creatorii filmului au făcut ceva, de fapt au făcut-o intenționat, pentru că a fost dat ordin intenționat ca să fie făcut. O lume de iluzii, care evident și oamenii sunt ca și bateriile, dar cine înțelege, poate dacă vedeți filmul cu altă mentalitate veți înțelege. Altă chestie interesantă, dacă tu spui că există oameni sau ființe jumătate om, jumătate capră, sau jumătate om, jumătate cal, sau jumătate om, jumătate pește, spune că este mitologie, că este fantezie imaginară. Dacă spui că este jumătate om, jumătate maimuță, căci că noi oamenii ieșim din maimuță, că maimuța a evoluat, astăzi nu mai evoluează maimuța, dar înainte a evoluat.
aia este știință. Acum fiecare să creadă ce știință dorește. Eu cel puțin, nu ne implicăm acum cu experiențele de ADN, de inginerie genetică, cum este dat și în filme de fapt, dar cred că se înțelege mesajul. Cu privire la stelele, foarte interesant cum de pe pământ, de la suprafața pământului se văd stelele, noaptea. Foarte romantic, foarte multă poezie și multe filme de acest gen, dar în spațiu, când oamenii au ajuns trebuie să neapărat să ajungă America, deci putea să ajungă orice altă țară, de exemplu, putea să ajungă România din Uniunea Sovietică, nu? De ce nu? Sau altă țară, Ucraina sau Bulgaria sau ce știu, ceva țară din Africa, dar au trebuit să ajungă ăștia cu steagul lor, atunci normal că nu văd stelele și eu mă întreb, nu văd stelele din cauza că așa este normal în timp ce eu mă rotesc cu luna pe care este rotundă în spațiu care este infinit, sau este doar o chestie din cauza că de pe pământ este un efect special care dă voie să vezi stelele, cine știe, cum fiecare dă cu părerea. Împietrirea la fel aici se vede ca și cum ar fi un corp uman împietrit, acum poate să fie orice la nivel natural sau să fie chiar făcut special, dar eu personal am o înțelegere cum că împietrirea nu este ceva radical, cum că nu este posibil, este foarte posibil. Împietrirea obiectelor sau lucrurilor care de fapt ar trebui să putrezească pentru că sunt făcute din carbon sau pe bază de lemn sau de frânghie sau de orice ar fi. Aici se compară două lumi, evident pentru teoria pământului glob, ai nevoie de o tablă foarte mare într-o facultate de prestigiu pentru chestiile care îți dau de înțeles sau îți dau probele cum că pământul nu are curbă, doar ieși afară și te uiți în jurul tău și totul este ok și poți să-ți dai seama. Roraima, Venezuela este printre puținele țări care în lume, mă refer la nivel de cât de mulți copaci uriași, să mai bine spus titanici, au rămas, pentru că vedeți că este tăiată perfect la suprafață. Cine știe cât de mari erau acești copaci, dacă erau copaci, poate că erau altceva, dar în orice caz se vede clar, un lucru se vede clar că seamănă foarte mult ca și cum ar fi un copac tăiat din pădurea normală, pe bază de cărbune sau de carbon, și este tăiat la suprafață foarte perfect. Deci ca și cum că cineva ar fi venit cu laserul și ar fi sau cu o navă sau ceva, ca și în filmele SF. Foarte fain. În ceea ce privește chestia asta cu sateliții și cu Moș Crăciun, cred că se înțelege, nu? Și eu am rămas șocat când, la început, un pic, când sateliții, dar a fost super logic să înțelegi că sateliții sunt doar o grafică pe computer cu design verde în spate, cu ecran verde, ca și cu Moș Crăciun. Când la unii copii spui că Moș Crăciun nu există, încep să urle, să țipe, pentru că este un șoc foarte mare. Cam așa este și șocul la un om adult în Matrix. Cred că filmele spun foarte mult ce trebuie să știi. Acum, dacă și pentru cine a fost pe vapor, se vede foarte fain oceanul care nu are curbă și vapoarele, foarte, foarte interesant, nu cum se spune că Pământul este un glob care se mișcă. Deci asta înseamnă că eu când mă aflu în Europa, de exemplu, un vapor sau o croazieră care merge prin Australia sau prin America de Sud sau prin Africa de Sud înseamnă că este cu curul în sus, nu? Pentru că Pământul fiind un glob care se mișcă, vaporul este lipit de curba Pământului prin gravitație. Foarte extraordinar. Ar trebui să ne arate cineva cum se mișcă Pământul în timp ce vapoarele merg cu curul în sus sau așa mai departe, în timp ce eu mă aflu în Europa sau în America de Nord și ăștia merg pe croazieră în Australia sau lângă Antarctica sau prin Capul Bunei Speranțe în Africa. Este super interesant. Dacă ar fi posibil să vezi asta în spațiu, nu? Cu un satelit care ia o poză, extraordinar. În ceea ce privește foarte multe dintre clădirile care oamenii le înțeleg ca și Tartaria, vechea Tartaria, care poate să fie și altceva înainte, pentru că hărțile vorbesc de la sine, hărțile vechi, clădiri care au fost construite acolo în mijlocul nimănui, înconjurate de munți, cu o tehnică extraordinară, cu o precizie extraordinară. Și oamenii spun că, foarte mulți oameni de știință spun clar că habar nu au cum a fost construite, numai că la nivel normal de stradă trebuie să accepți vrăjeli tipice. Altă clădire tipică de acest gen, cu aceste cupole, cu aceste antene care știți la ce folosesc și sunt în toată lumea, aici este chestia, deci în toată lumea, indiferent de limbă, de cultură, de țară, de continent, au aceste tipuri de clădiri sau foarte multe au fost dărâmate în timpul expozițiilor care au fost făcute cu acea perspectivă și obiectiv de a fi dărâmate, pentru ca să nu pui întrebări. Și cam atât a fost acest video cu aceste imagini tip memes, sper că v-a plăcut, nu cred că prea sunt mulți în limba română care fac chestiile astea și ne vedem în următorul video cu mai multe chestii interesante. Nu facem nici un rău decât să comentăm imagini dându-ne părerea, pentru că presupun că este voie să-ți dai părerea cu niște fotografii și imagini de
de acest gen. Și ne vedem în următorul video. Salut!